În scena de deschidere ne este prezentat un fost agent pe nume Frank, care încearcă să trăiască o viață normală cu prietena lui, Sarah. Într-o zi, în timp ce cumpără niște alimente, Frank este abordat de fostul său coleg și cel mai bun prieten, Marvin, care își exprimă îngrijorarea că inamicii îi urmăresc. Frank nu crede în asta, așa că își calmează prietenul, asigurându-l că sunt în siguranță. Dar pe măsură ce Marvin pleacă, mașina lui explodează, dovedind că presupunerile lui erau adevărate. În ciuda faptului că a asistat cu ochii lui la incident, Frank nu crede că prietenul său este mort, deoarece obișnuia să facă astfel de farse des. Oricum, Sarah îl convinge să participe la înmormântarea lui Marvin și să rostească un elogiu plin de lacrimi. După înmormântare, un grup de agenți guvernamentali se apropie de Frank și îl duc la o unitate FBI Yankee, afirmând că a fost semnalat drept pensionat extrem de periculos sau red. În timpul interogatoriului, instalația este bruscă în ambuscadă de un agent corupt, Jacques Horton și echipa sa de contractori militari privați. Jacques se întâlnește apoi față în față cu Frank și îi face o ofertă amenințătoare: dă informațiile de care are nevoie, altfel o va smulge pe Sarah din cap până în picioare fără milă. Cu toate acestea, Frank nu este pregătit să-și riște viața fetiței, așa că decide să revină în zona lui ca luptător profesionist. În ciuda faptului că este încătușat, luptă cu pricepere cu contractanții militari, doborându-i unul după altul. La un moment dat, aproape că este împușcat de un atacator, dar Marvin vine în ajutor, dezvăluind că este încă în viață. Ei lasă apoi o grenadă în unitate înainte de a-și ieși. După aceea, cei doi prieteni fug cu Sarah. Pe drum, Marvin explică că el și Frank sunt vânați pentru că au fost listați ca participanți la o operațiune secretă cu numele de cod Nitshade. Se pare că această operațiune a fost efectuată în perioada războiului rece pentru a introduce o armă nucleară în Rusia, bucată cu bucată. În mijlocul conversației lor, aud niște sunete provenind din portbagajul mașinii, după care Marvin dezvăluie că îl ține pe directorul principal al informațiilor militare de câteva zile. Între timp, Jacques merge la Pentagon pentru a raporta incidentul generalului de armată. Aici, aflăm că Jacques este un antreprenor asasin independent, care a fost angajat de guvernul SUA pentru a obține informații despre operațiunea Nitshade de la Frank. Dar acum că nu a reușit, generalul intenționează să facă publicitatea. Jacques, care este împotriva ideii, îl atacă pe general și îl ucide. Apoi vorbește cu un alt oficial corupt și sugerează să angajeze un criminal de top, Hancobai, pentru a-l ucide pe Frank. În plus, Jacques convinge, de asemenea, agențiile internaționale că Frank și asociații săi sunt teroriști în fugă. Când aceste știri ajung la Serviciul de Informații Secrete sau MI6, directorul Phillips merge imediat să întâlnească un alt criminal, Victoria. El îi oferă o sumă uriașă de bani pentru a-i ucide pe fugari. Fiind un vechi aliat, Victoria îl sună pe Frank pentru a-l anunța despre noul ei contract, precum și despre Han. Pe de altă parte, Frank, Marvin și Sarah adună informații de la șeful răpit al informațiilor militare. Ei descoperă că un fizician pe nume Dr. Edward Bailey a ascuns arma nucleară de contrabandă la Moscova pentru a fi folosită în viitor. Frank și Marvin își amintesc apoi că făceau parte din detaliul de securitate care îl protejează pe Edward, dar acesta din urmă a fost ucis într-o explozie de mașină. De atunci, locația exactă a armei nucleare a fost pierdută. Mai târziu, trioul caută pe internet și dau peste un bărbat pe nume The Frog, care pare să dezvăluie rolul lui Frank și Marvin în Nitshade. În scena următoare, Han aterizează în New Jersey pentru a-l urmări pe Frank. Dar până când merge să analizeze arma pentru misiune, Frank, Marvin și Sarah îi fură în mod inteligent avionul privat și zboară la Paris pentru a-l prinde pe broasca. La sosirea acolo, sunt întâmpinați de o contrainformație rusă, Katia Petrokovici, care o investighează și pe Nitshade. Se pare că Frank a avut o relație romantică cu ea în trecut, ceea ce este evident când îl sărută în fața lui Sarah, făcând-o geloasă. După aceasta, Katia face echipă cu ei pentru a găsi broasca. A doua zi, reușesc să-l localizeze într-un bar. Înainte de a intra acolo, Frank îi cere cu strictețe prietenei sale să nu-și privească ținta în ochi, dar răutăcioasa Sarah face același lucru. Drept urmare, broasca simte pericolul și deschide focul înainte de a fuge de la fața locului. Frank îi cere apoi lui Marvin să o ducă pe Sarah undeva în siguranță, în timp ce el decide să-l urmărească pe broasca împreună cu Katia. Cu toate acestea, Sarah, care dorește cu entuziasm să participe la misiune, urmărește ținta într-o altă mașină, neținând seama de instrucțiunile iubitului ei. După o lungă goană pe străzile Parisului, Frank și Katia reușesc în sfârșit să prindă broasca și să-l aducă înapoi la casa lui. Apoi recurg la torturarea lui pentru a-l face să dezvăluie informațiile de care au nevoie, dar Sarah intervine. În încercarea de a o învinge pe Katia, ea îl sărută pe broasca și îl seduce, convinându-le cu succes să dezvăluie tot ce știe. Broasca le înmânează apoi o cheie la cutia lui de securitate.
Mai târziu în acea seară, Katia îl convoa pe Frank la o întâlnire privată, pretinzând că a apărut ceva urgent. În ciuda avertismentului lui Marvin, Frank acceptă să plece, asigurându-se că se va ocupa de tot. Cu toate acestea, situația ia o întorsătură diferită, deoarece Katia îl duce la un restaurant și îl droghează înainte de a scoate cheia din buzunar. În dimineața următoare, Marvin și Sara îl aduc pe Frank inconștient înapoi în camera lor de hotel și îl trezesc. Sara este în mod clar supărată pe el pentru imprudența lui, dar Marvin afirmă că lucrurile sunt încă sub control. El dezvăluie că anticipase dubla încrucișarea lui Katia, datorită căreia i-a plantat o cheie falsă lui Frank. Mai târziu în acea zi, cei trei se îndreaptă către Credit Lyonnais Bank și accesează cutia de securitate a broaștei. Înăuntru, ei găsesc documente care arată pe Edward ca fiind creatorul bombei Nick Shade. Mai mult, ei află că fizicianul este încă în viață și că este ținut într-un azil mental de maximă securitate din Anglia timp de 32 de ani. Cu aceste informații în mână, trioul pornește să-l întâlnească pe Edward. Pe drum, sunt ținți în ambuscadă de Victoria. Frank se întreabă cum le-a găsit, lucru despre care Marvin dezvăluie că el a fost cel care a alertat-o. În mod surprinzător, Victoria se dovedește a fi de partea lor, ceea ce este evident atunci când îi ajută să-și falsească moartea, aruncându-le în aer vehiculul și cumpărându-le ceva mai mult timp. După aceasta, ea se alătură forțelor și le ajută să se infiltreze în azilul foarte securizat. Ca parte a planului lor, Victoria preface nebunia și creează haos, distragând atenția gardienilor din azil. Frank folosește această ocazie pentru a se strecura în azil printr-o fereastră, în timp ce Marvin și Sara așteaptă. Nu după mult timp, Victoria și Frank supun mai mulți membri ai personalului și se deghizează în doctori înainte de a se îndrepta către celula lui Edward. La intrarea în celulă, ei îl găsesc pe Edward hiperactiv, care este incapacitat de droguri care încețoșează mintea. Încearcă să ceară locația bombei nucleare Nick Shade, dar bătrânul nu răspunde la niciuna dintre întrebările lor. La scurt timp după aceea, paznicii azilului află despre încălcare, determinându-i să se grăbească la celula lui Edward. Simțind urgența, Frank fuge cu Edward, în timp ce Victoria rămâne în urmă pentru a le câștiga ceva timp. În următoarea scenă, Frank și echipa sa decid să-l ducă pe Edward la casa lor de siguranță din Moscova. Aterizează cu succes acolo, dar înainte de a ajunge la destinație, sunt ținți în ambuscadă de Han. Vârful avertizează polițiștii locali, care intervin apoi pentru a gestiona situația. În timp ce îl țin pe Han sub amenințarea armei, Frank și echipa lui pleacă de la fața locului, lăsându-le pe atacator să se ocupe de autoritățile. Han își dezvăluie apoi furia asupra polițiștilor, doborându-i unul după altul. Pe de altă parte, Victoria este capturată și adusă la sediul Mi-6. Acolo, ea se confruntă cu directorul Phillips, care decide să o condamne la viață pentru trădarea ei. Dar de îndată ce el pleacă, ea reușește cu pricepere să se dezlipească și să supună un gardian înainte de a fugi de la fața locului. După aceea, grupul lui Frank ajunge la casa de siguranță a lui Marvin, care a fost neatinsă de ani de zile. Ceva mai târziu, Edward se detoxifică și își amintește locația exactă în care a ascuns bomba, Kremlinul, un complex puternic fortificat în centrul Moscovei. Nu pierde timpul, grupul se îndreaptă spre aceeași clădire și se infiltrează printr-un pasaj subteran secret. Ei ajung într-un vestiar unde se deghizează în ofițeri ai armatei ruse. Edward îi conduce apoi pe Frank și Marvin la locația bombei, în timp ce Sara păzește ușa de unde au spart. Nu după mult timp, trioul localizează bomba Valiza, alimentată de mercur roșu nedetectabil. Dar pe măsură ce sunt pe cale să plece, se confruntă cu Katia, care urmează ordine superioare. Frank motivează că bomba este prea puternică pentru a fi stăpânită de orice națiune și că trebuie distrusă. În cele din urmă, reușește să-l convingă pe fostul său iubit să-și schimbe partea și să li se alăture. După aceasta, părăsesc locul înainte ca armata rusă să poată ajunge la ei. Înapoi la ascunzătoarea lui Marvin, grupul își sărbătorește succesul când Frank primește un telefon de la Victoria. Ea dezvăluie că Edward a fost închis pentru că a vrut să detoneze bomba la Moscova. Înainte ca Frank să poată reacționa la știri, anticomunistul Edward îl ține sub amenințarea armei. El confirmă mesajul Victoria, recunoscând, de asemenea, că el a fost cel care a scurs vestea despre proiectul Nick Shade și a încheiat o înțelegere cu Jacques pentru a achiziționa bomba. Câteva clipe mai târziu, Jacques apare la fața locului și îi mulțumește lui Edward că l-a ajutat. Bătrânul o împușcă pe Katia și îi pune în scenă moartea în mâinile lui Frank înainte de a pleca cu bomba. Tocmai când se pare că băieții răi au câștigat, apare o altă întorsătură. În timp ce se urcă în avion, Jacques îl trădează pe Edward, intenționând să-l închidă și să-l tortureze până când își dezvăluie toate secretele. După aceasta, bătrânul este încătușat și încuiat într-o cușcă mică din avion. Dar la jumătatea zborului, inteligentul Edward reușește să se dezlipească și să scoată din pantofi câteva sticle minuscule de agenți nervoși.
Apoi se administrează singur cu antidotul înainte de a elibera substanța chimică în apropiere, ucigând pe toți cei aflați la bord, cu excepția lui Jacques. Între timp, Frank, Marvin și Sarah sunt prinși de soldații ruși, care se pregătesc să execute pentru uciderea lui Katia. Din fericire, sunt salvați de Victoria, care pare să fi luat o poziție de lunetist la distanță. Ea împușcă fără efort pe toți soldații ruși, în timp ce iubitul ei stă lângă ea, lăudându-i atitudinea îndrăzneață. După ce a neutralizat amenințarea, iubitul Victoria informează grupul despre aterizarea de urgență a avionului și despre plecarea lui Edward la ambasada Iranului din Londra. Auzind asta, grupul decide să zboare la Londra în căutarea lui Edward, dar înainte de a putea urca în avion, sunt ținți din nou o ambuscadă de către Han. După aceasta, are loc un duel aprig între Frank și Han, ambii părând a fi la fel de formidabili. La un moment dat, Frank reușește să-l țină sub amenințarea armei, cerând să-l asculte. Apoi caută ajutorul lui Han în misiunea sa, invocând că 11 milioane de oameni își vor pierde viața dacă nu îl împiedică pe Edward să detoneze bomba. Frank chiar îi dă arma pentru a-i câștiga încrederea. Acest gest îl convinge în cele din urmă pe Han, care acceptă să ajute, deși jură că va stabili contul după misiune. Aici se dezvăluie că cei doi sunt foști prieteni, care mai târziu s-au transformat în dușmani după ce Frank l-a trădat. Acum, grupul de 5 pornește în misiunea de a recupera bomba. În prima parte a planului lor, Sarah îl seduce pe ambasadorul iranian și îl ia ostatic. Apoi, Marvin se prezintă ca un potențial dezertor, reușind să obțină intrarea în ambasadă. Apoi aruncă în aer sistemul de apă al clădirii, provocând o scurgere uriașă. Acest lucru permite celorlalți membri ai echipei să intre în ambasadă deghizat în instalatori. După aceasta, Sarah reușește să recupereze cheia unui safe mare, unde se suspectează că se ascunde Edward. Conform presupunerii lor, Edward se află în safe-ul unde l-a capturat pe Jacques. Bătrânul declanșează momentul bombei Nick Shade, în timp ce dezvăluie că vrea să se răzbune pe întreaga comunitate de spionaj pentru rolurile pe care le-au avut în închiderea lui și aparent uciderea familiei sale. La scurt timp mai târziu, Sarah reușește să preia o cheie a safe-ului și să-i o înmâneze lui Frank. Apoi intră în safe, doar pentru a descoperi trupurile fără viață ale lui Jacques și ale unor paznici. Curând după aceea, gărzile ambasadei descoperă breșa și, ca urmare, deschid focul către echipa lui Frank. În mijlocul focurilor de armă, Edward o ia pe Sarah ostatică și fuge spre aeroport pentru a scăpa de explozia iminentă. Han și Victoria merg după ei cu mașina lor, în timp ce Frank și Marvin fură un elicopter al ambasadei. În timpul zborului, Marvin încearcă să dezarme bomba tăind firele, ceea ce face ca temporizatorul să numără invers și mai rapid. În plus, ei sunt urmăriți de gărzile ambasadei înarmate, care deschid focul către grup. În consecință, elicopterul își pierde controlul și se prăbușește, prăbușindu-se la sol. Cei mai buni prieteni reușesc să supraviețuiască cu niște răni ușoare, dar bomba continuă să funcționeze. După aceasta, Duel deturnează un vehicul aleatoriu și se grăbește spre aeroport. În următoarea scenă, Edward se urcă în avionul lui Han, dar în curând se confruntă cu Frank cu bomba de valiză în mână. Edward îl ține sub amenințarea armei și îl obligă să coboare din avion împreună cu iubita lui, precum și cu bomba. Frank se conformează, permițându-i bătrânului să zboare. Chiar atunci, Han și Victoria ajung la fața locului și observă că valiza este încă în mâna lui Frank. Acest lucru îi face să-și piardă orice speranță de supraviețuire și își așteaptă moartea iminentă. Dar, pe măsură ce cronometrul se stinge, avionul explodează în aer, ucigându-și în cele din urmă ținta. Aici este dezvăluit că Frank a reușit să scoată bomba din valiză și să o ascundă în avion înainte de a se confrunta cu Edward mai devreme. Toți sunt fericiți, cu excepția lui Han, care cere furios 30 de milioane de dolari pentru avionul său și 20 de milioane de dolari suplimentare pentru că nu l-a ucis pe Frank. Filmul se termină cu Sarah, care este văzută distrându-se în următoarea ei misiune în Caracas cu Frank și Marvin.